pentru că face bine sănătății, facem sport astăzi la Dr. H cu Oana și Alexandra. Mulțumesc tare mult pentru prezență. Physiolife Medica rămâne alături de noi, așa că rețineți cuvântul cheie și câștigați foarte multă sănătate și exerciții pe pâine, în ghilimele, da? Așa. Oana, ce ne propui tu astăzi? Astăzi am zis, de fapt se va derula în 3 episoade, să zic așa. Astăzi ne vom axa pe sarcină, la femei, pentru femeile însărcinate și vom face exercițiile pe trimestre. În primul trimestru vom lucra foarte mult pe respirație, după care, nu spunem, rămânem în fața micului ecran și în fiecare duminică, trimestru 2, celălalt trimestru 3, da? Corect. Bun, hai să vedem cu începutul. Cu începutul ținem picioarele pe sol, puțin depărtate. Da. O să începem cu mișcarea capului dinspre stânga, continuă spre dreapta și continuăm mișcarea, se face stânga-dreapta ca o semilună. Ok. Respirăm. Ce pocnește capul. Da. Și mai încă o dată și încă o dată această mișcare. Ok. Ne oprim. Vom ridica umerii pe inspir și pe expir. Pe inspir ridicăm. Pe expir, lăsăm umerii. 1. Expirăm și expirăm și sus. Expir. Inspirăm. Ajută la mărirea cutiei toracice. Automat intră mult aer și pentru bebe. Și sus. Ok. Vom face. Mergem mai în față pe scaun, ducem mâinile întinse spre spate, inspir și expir, aduc brațele spre înainte și în spate, inspir, expir, inspir, expir și încă o dată, inspir profund și expir. Acum vom întoarce scaunele. Așa. Ok. Bun. Ne vom așeza, la fel cu tălpile cât putem în contact cu solul. Da. Mâna dreaptă prindem spătarul scaunului. Da. Iar stânga o ducem deasupra capului, coborâm spre lateral, tragem bine, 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 bine și revenim. Și încă o dată. Ne ajută atât pentru exercițiile în respirație, cât și pentru musculatura spatelui. Și revenim. Și încă o dată. Haideți încă o dată. Ne cam dor toate cele. Același exercițiu se repetă pe partea inversă. Telespectatorii bănuiesc că au înțeles și nu este nevoie. Acum ne ridicăm. Da. Stăm cu fața la spătarul scaunului. Da. Hai să vedem. Ok. Perfect. Depărtăm picioarele. Da. Și întindem brațele pe inspir și pe expir. Așa, ne facem puțin loc. Mai că așa, gata. Ok, perfect. Și întindem bine, bine brațele. Întindem cât putem de jos. Dăm drumul la scaun și ne ridicăm în poziție verticală. Și încă o dată, brațele pe scaun. Foarte bine. Și expirăm când ne ridicăm. Inspirăm când ne aplecăm. Și sus. Relaxăm. Și încă o dată spre înainte. Ținem picioarele drepte tot timpul, spatele drept, brațele drepte. Și ne ridicăm. Haideți încă o dată. Încă o dată, Oana, nu se poate. Ne chinui. Ok. Bun. Cam astea sunt exercițiile. Asta este de fapt, da, partea de exerciții de respirație în primul trimestru. Bine, varietatea este largă. Ideea este că măcar aceste 5 minute de exerciții de respirație în sarcină sunt foarte importante. Dimineața le facem? Sau preferabil dimineața, dar ținând cont că deja mămica probabil are alte drumuri de făcut și la prânz sau seara, 5 minute sunt binevenite. O pauză, da? Facem o pauză și facem sport.
Da. Îți mulțumesc, vă mulțumesc tare mult pentru prezență. Dumneavoastră vă spun așa, nu uitați de cuvântul cheie și de premiile oferite de Physiolife Medica, pentru că vorbim doar despre sănătate de la mic la mare. Acum, vă propun să rămâneți în fața micului ecran, pentru că Dr. H merge mai departe cu informații foarte, foarte importante.